Adam Richard Sandler s-a născut în Brooklyn, New York, la data de 9 septembrie 1966. Este de religie iudaică și provine dintr-o familie cu o mamă infirmieră și tată inginer. De mic atrăgea oamenii în jurul său grație talentului său umoristic ieșit din comun, însă Adam nu s-a gândit niciodată să urmeze o carieră în acest sens. A insistat fratele său și astfel Adam Sandler și-a explorat talentul la Universitatea din New York, pentru ca în 1995 să apară în filmul Billy Madison, care avea să-i aducă consacrarea. I heard it's retarded or something. You just passed the first grade. I am the smartest man alive! Today, Junior? You want some more of that? I didn't think so! Now you're all in big, big trouble. B-U-N-T, in perfect cursive. Any more brain busters? A urmat apoi Happy Gilmore și Big Daddy, în urma cărora Adam Sandler a devenit unul dintre cei mai apreciați actori de comedie din Statele Unite. Hey, I'm a hockey player, but I'm playing golf today. I got my head checked by a jumbo check. It wasn't easy. That thing I talked to the other day. That one touched the ground. That one touched the ground. Sadler a jucat cu succes și în rolurile dramatice și romantice, însă acestea nu au fost considerate de critici ca fiind reprezentative. Adam Sandler este un actor iubit de copii, tineri, adolescenți, oameni, în special acei oameni care nu se gândesc de două ori atunci când vor să-i vadă un film nou, deși le-au văzut pe toate celelalte dinainte. Pentru că se merge pe ideea că dacă e film cu Adam Sandler, atunci trebuie să fie ceva de râs, orice, imposibil să nu fie. The only way to take down Pac-Man is with ghosts. You want ghosts? These are your ghosts. Oh yeah! We're the only ones who can do this! I'm kidding. We are all gonna die. I'm just... sorry. În cariera de până acum, Adam Sandler a obținut 9 premii Kids' Choice Awards plus o nominalizare, 6 premii MTV Movie Award plus 11 nominalizări, 8 premii People's Choice Award și încă 4 nominalizări, 8 premii Teen Choice Award și 11 nominalizări în general pentru cel mai bun actor de comedie.